1, 2, stai. 1, aștept 3 secunde, da? 2. Bun găsit! Mulțumesc că ai deschis e-mailul acesta și că vizionezi acest video. Sunt convins că în toate treburile pe care tu le ai, îți e greu să faci lucrul ăsta sau timpul nu este atât de suficient pentru toate. Însă aș vrea să apreciez asta și știu că lucrurile acestea vor avea un efect atât pentru tine cât și pentru companiunii tăi. Uneori stau și mă întreb că tot trimit e-mail-uri, încerc prin toate căile, e-mail, telefon, SMS, să îți ofer tot ceea ce pot mai bun și să-ți oferi ideile, anunțurile, evenimentele și tot ceea ce fac și mă întreb oare câte din aceste e-mail-uri le deschizi sau la câte dintre ideile care ți le propun le pui în aplicare sau te gândești la ele. Însă, până la urmă, nu e problema mea sau eu fac tot ceea ce ține de mine, dar sunt convins și îmi place să cred că și tu te pui toate eforturile tale pentru companie. Aș vrea acum să-ți propun un lucru. Aș vrea ca de fiecare dată când ești acasă, seara sau tu știi exact când și atunci când vii de la lucru sau de la treaba pe lângă casă, aș vrea să te gândești că de fiecare dată când deschizi televizorul, aș vrea să-ți vină în minte companionii tăi și să încerci ca să limitezi timpul care tu îl petreci la televizor, să-l limitezi și să-l pui deoparte pentru companie. Dacă nu ai timp nici de televizor sau de internet, înseamnă că chiar ești ocupat și, poate prioritățile tale sunt altele. Însă, dacă ai timp pentru lucrurile astea, înseamnă că ai de unde să mai reduci ca să mai pui deoparte și pentru companie. Repet, nu vreau să spun că nu faci suficient de mult pentru ei. Aș vrea să încercăm împreună, atât eu cât și tu, să depunem din ce în ce mai mult efort pentru ei. Atena? Bun.